Astăzi îți voi arăta un nou truc. După cum vedeți, am un pachet de cărți roșu normal și te voi pune să alegi o carte. Hai să zicem că asta. Bun, asta este cartea ta. Eu nu am de unde să știu ce carte este. Bun, voi lua înapoi și acum voi bate odată pachetul. Voi pune de 2 ori din degete și ne uităm atent la pachet. Vom observa că a apărut o carte albastră. Continuăm. Bun. Vom lua. Bun. Și acum vom ține frumos. Punem pachetul pe masă și asta era cartea dumneavoastră. Cred că da. Acum pun iar pachetul și iau cartea albastră. Acum îl voi bate. Bun. Îl bat odată și vă voi pune să alegeți iar o carte. Zicem că asta, fost rapid, asta este cartea dumneavoastră, da? O voi pune în mijloc și voi bate cărțile. Și acum voi pocni de 2 ori din degete și veți vedea cum apare o carte albastră. Stați, cred că n-am făcut eu bine. Da, nu este. Ah, păi este aici o carte albastră. Asta era. Dacă asta era cartea, înseamnă că nu e și trucul și sigur. Acum nu uitați să dați like, subscribe și ne vedem cu următorul videoclip.